Bună fetelor, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Elena, pentru cei care nu mă știți de până acum. Am revenit la voi cu un clip, un haul, un mini haul să zicem așa, cu produse de pe site-ul celor de la makeup.ro. Aveam nevoie de câteva geluri de duș și scuze. După cum știți, eu folosesc gelurile de duș de la ei după site. Am desfăcut cutia ca să nu fac foarte mult zgomot și o să întorc camera ca să vedeți ce am comandat. Da. Deci, în primul rând, avem un gel de duș, nu l-am mai comandat până acum, este pentru prima dată. Fresh Start, are 400 de mililitri. Tea Tree and Lemon Shower. Are un miros de lămâie verde. Miroase foarte bine, el pare destul de gros. Vom vedea cum va fi când îl vom folosi să ne spălăm cu el. Îl punem deoparte. Așa, am mai comandat un gel de duș bărbătesc, Bac Duș Cool Energy. Ia să vedem și cum miroase. Wow, miroase super fresh. Nu l-am mai comandat până acum, dar am zis să iau și soțului două geluri de duș bărbătești. El de obicei se spală cu ce gel cumpăr eu, ce gel folosim, nu-i problemă. Până la urmă e gel de duș, se poate spăla și dama și bărbatul. Mai departe, încă un gel de duș, tot bărbătesc și acesta, Bingo Spa. Ia să vedem și el cum miroase. Da, el are un miros spre mentol, spre ocean. Și el pare destul de gros la consistență. Nu sunt foarte scumpe, undeva la 6 lei a costat acesta, vin foarte bine ambalate. Vom vedea când ne vom spăla cu ele. Pentru prima dată am fost curioasă să văd cum este acest gel de duș de la Fresh Juice. Acesta are undeva la 500 de mililitri. El este pepene galben și lămâie verde. Miroase foarte, foarte bine, este foarte gros, adică este un fel de gel de duș cremă. Vitamină în complex. Vom vedea și acesta cum face pielea și cum o lasă apoi. Mai avem acest gel de duș de la Luxia. Știți că tura trecută, în video trecut, eu v-am mai vorbit despre acest gel de duș, care mi se par super bune și miros foarte, foarte bine și lasă o piele catifelată, nu usucă pielea, nu, deci sunt super ok, au 250 de mililitri, costă undeva până în 6 lei și eu sunt foarte mulțumită de ele. Mai avem un Palmolive Sport Man. Acesta miroase, imediat vă... grapefruit și ceva mentolat. A costat undeva la 7 lei și ceva. Este destul de gros, de la Palmolive. Nu am mai folosit până acum, este bărbătesc. Da, 3 în 1. Din câte scrie aici. Da, gel de duș 3 într-1, bănuiesc că este și un fel de șampon. Da, Bodycore Face Vison Hair Capelin, da. Și ultimul produs, avem o mască de față cu lemon și cu lămâie și lămâie verde. Vom vedea cum, știți că v-am mai spus eu că am tot adunat măști de față și o să fac un clip să împărtășesc cu voi absolut toate măștile, să vedem cum sunt, să facem clipul împreună și vom vedea care sunt
Aceasta a costat undeva până în 2 lei 50, ceva de genul. Măștile la ei sunt destul de ieftine. Sunt și măști exagerat de scumpe, dar sunt ok. Eu am mai luat, am mai folosit și mi se par super bune. Dar va urma un clipuleț în care să le împărtășim împreună idei, sfaturi și toate cele. Vedem cum sunt măștile. O să adun acolo 7-8 măști ca să putem să facem un clip împreună și vedem rezultatele. Vă pup și vă doresc o seară minunată alături de cei dragi. Pupici!